Pentru Sâmbure, Vali Licu, să-i dea Dumnezeu noroc și după iau și o pauză de 3 minute, fumez o țigară și revin înapoi. Pentru Sâmbure, pentru Vali Licu, 2 strofe, de la SRI, SRI-ul României special. Strofele astea pentru Vali Licu, pentru Sâmbure. Nu mai dau drumul, că fac 2-3 strofe, fumez și eu și intri înapoi eu în capul. Mulți mă știe că sunt cal, dar mare putere am. Lumea ca să tremure, numele mi-e Sâmbure, numele mi-e Sâmbure. Mulți îi apucă frigul când aude Vali Licu, au care numele prea mare, e și respect și onoare. Dă lumea-i apreciat, care sufletul curat, care numele prea mare și respect, dar și onoare. Băi, Doamne, îi apucă frigul atunci când spui Vali Licu. Stați cu minți nebunilor, cu Sâmbure nu-i ușor.